Dragi prieteni, azi vă invit la o porție de imam bayıldı, rețetă turcească, vegană, de vinete umplute la cuptor, o mâncare ușor de pregătit, perfectă vara, aromată și savuroasă. Să începem! Ingredientele necesare le găsiți scrise la descrierea videoului. Vedeta acestei rețete, al cărui nume nu mai sunt în stare să-l repet a doua oară și oricum cred că l-am stâlcit și prima oară, este vânăta. Ne trebuie o vânătă pentru 2 porții, o tai pe jumătate pe lungime și cu o lingură de înghețată am scobit interiorul, lăsând din pulpă doar un fel de carcasă exterioară, groasă de circa o jumătate de centimetru, 1 centimetru maxim. În unele rețete turcești am văzut o altă modalitate de a pregăti vinetele. Cu un peeler se taie coaja pe lungime, o porțiune da, o porțiune ba, ieșea un fel de model vărgat. Vinetele se puneau pentru o vreme în apă cu sare, apoi se uscau și se prăjau în ulei de măsline. La final se face un fel de buzunar pe lungime în interiorul vinetei, unde se va pune umplutura. Eu prefer să rămân la varianta mea, cea pe care tocmai v-am arătat-o. Cele 2 carcase doar le voi săra, după care le așez cu partea secționată în jos. Sarea va mai extrage din umezeala pulpei și o va înmuia ușor, pregătind-o pentru gătirea la cuptor. Pulpa deja scobită o tai bucățele mai mici și o pun deoparte pentru mai târziu. Mai spălăm, curățăm și tăiem sorzișor, 2 cepe, eu am ceapă verde, dar e foarte bună și ceapa galbenă, am folosit inclusiv frunzele de la ceapă pentru rețeta noastră. Am spălat, curățat de cotor și sâmburi 2 ardei și le-am tăiat pulpa fâșii subțiri. Am curățat 2-3 căței de usturoi și i-am tăiat mărunt. Ne mai trebuie 3 roșii mari, eu am aici o conservă de roșii întregi. Partea bună e că în această conservă roșiile sunt decojite, am scos 3 roșii din conservă și le-am tăiat cu bulețe, restul conservei l-am pus deoparte pentru mai târziu. Am încins într-o tigaie 3-4 linguri de ulei de măsline și am adăugat ceapa. Sără și gătesc 5-6 minute până se înmoaie. Cantitatea de ulei de măsline folosită la această rețetă v-ar putea speria, dar în fapt e una din caracteristicile de bază ale rețetei originare. Imam bayıldı se traduce prin imamul aleșinat, iar una din versiuni povestește că omul aleșinat, când a aflat cât ulei a pus nevasta în această mâncare, uleiul fiind foarte scump. E chiar amuzantă această versiune, nu pot nega. Eu prefer să cred cealaltă versiune a poveștii în numelui aceea în care imamul a leșinat din cauza entuziasmului că mâncarea e atât de delicioasă. Revenind la rețeta noastră, când ceapa s-a înmuiat, am adăugat și usturoiul pisat și am călit 1-2 minute să-și libereze aroma. Puteți adăuga un strop de apă pentru a împiedica după cele 2 minute usturoiul să se ardă. Am adăugat și ardeiul și am călit până s-a înmuiat ușor. La final am adăugat pulpa vinetelor și roșiile. Eu am strecurat și 2-3 linguri de bulion din conservă. E momentul să adăugăm și condimentele, un pas foarte important în orice rețetă arabă și orientală. În general, întâi am pus sare și piper după gust, apoi am adăugat o linguriță chimion. Eu am pus semințe întregi, dar puteți pune chimion măcinat pentru o aromă mai pregnantă. Rețeta nu prevedea, dar eu am pus pentru că am vrut și niște boia dulce. Se pune și o linguriță zahăr care să contrabalanceze aciditatea roșiilor. Un sfert de lingură scorțișoară măcinată, știu, s-ar putea să fiți reticenți la acest ingredient, dar încercați măcar o dată, rezultatul s-ar putea să vă uimească. Mai adăugăm și sucul de la o jumătate de limetă, amestecând, după care lăsăm să se gătească 5 minute la foc mic, înainte de a lua tigaia de pe foc. Am stropit cu ulei de măsline de bună calitate baza unui vas de mărime potrivită. Am pus cele 2 carcase de vânătă în el. Iată și umplutura noastră de legume. Vă scriam la călirea legumelor că am uitat să pun frunzele de busuioc, nu e bai, pot să le pun acum. Am umplut cele 2 carcase cu amestecul de legume călite, am stropit totul cu încă o tură de ulei de măsline și am turnat în cuva vasului o jumătate de cană de apă. În unele variante de rețete am văzut pus în loc de apă sos de roșii. Eu una prefer să fac un sos de roșii separat în tigaie. Bag tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius. Acolo se coc circa o jumătate de oră sau până se rumenesc. Între timp fac un sos simplu de roșii.
Folosesc restul de roșii din conserva de mai devreme, mai am vreo 3-4 roșii ce le pot folosi, plus bulionul din conservă. Le-am tăiat cubulețe, am încins niște ulei de măsline într-o tigaie, am adăugat roșiile și le-am gătit pe foc până scad. Roșiile sunt printre acele câteva legume care prin gătire devin chiar mai sănătoase decât atunci când sunt consumate crude. Licopenul, cel care dă culoarea roșie a tomatei, crește prin gătire cu 35%, cu efecte benefice antioxidante, anticancerigene și pentru susținerea activității inimii. Și iată și vinetele noastre umplute. Păcat că nu puteți simți aromele ce umplu bucătăria. Se recomanda să servi la temperatura camerei. Dacă afară este foarte cald, puteți pregăti totul cu o seară înainte, a doua zi de dimineață aprindeți focul și le coaceți cât încă nu a dat căldura, iar la amiază veți avea mâncarea la temperatura perfectă de servire. Din câte am văzut în țara de origine, aceste vinete umplute se servesc așa simple, nouă ne plac lângă o mămăliguță sau o garnitură de orez. Copiilor mei le place foarte mult aceste legume servite ca topping de bruschetta pe pâine prăjită unsă cu usturoi. O rețetă perfectă în timp de vară și nu numai. Like și share dacă vă place rețeta. Vă invit să vedeți și alte rețete de pe canalul Căsuța Laurei. Recomand călduros un aperitiv dulce acrișor de vinete cu ardei, bun de dă dependență. Pentru a experimenta aromele orientale, acest orez muhadara este perfect. Perfectă vara este și o mâncărică de ratatouille în stil clasic, sănătos și ușor de făcut, și nu ezitați să încercați o salată panzanella surprinzător de savuroasă. Sunt onorată că ați ales să gătim azi împreună. Vă aștept cu impresii după ce încercați rețeta. Abonați-vă și apăsați clopoțelul pentru noutăți. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!